Salutare, oameni buni! Bine v-am regăsit la un nou videoclip. De astăzi voi începe să postez pe acest videoclip. Acesta este primul meu videoclip. Dați voi un like, subscribe și haideți să începem. Wow. Sunt aici cu Drago și cu Gabi și astăzi vom da niște scheme cu bicicletele și haideți să începem. Haideți să mergem. Haideți să dăm. Dă-i, bă! Dă și noi acum niște scări. Bă, hai să dăm drop-ul ăla de la mine, bă! Haide! Ce, iar e așa? Hai să-i dăm. Dă-i tu primul dacă e. Am direct în bol, mă duceam, băi. Bă, dragă, ia cum o faci? Scuze-mă. Permanent. Atunci. Bun, bun. Aveți aici și canal. Lasă-mă așa. Ce scârție? Vine agresiv. Ce zici, mă, să dau drop-ul ăsta dacă e să cad, să cad? Da. A, n-ai tu ai șters videoclipul ăla, băi, care ai zis că la 10 like-uri dai. L-ai șters, a? Bă, l-ai șters? Care ai zis că la 10 like-uri dai? Ba da, că m-am uitat eu azi. Hai, ce mai dăm? Hai să-i dăm drop-ul ăsta. Da, mă, da. Uite, lasă-mă. Cred că la 2.50, cred că era 3. Nu știu că am văzut la 2.50 am mai dat. Păi de ce nu zici, bă? Tu te-ai inflat. O să-i dau 10 prima. Unde-i mă pleacă? Să-l pune, trebuie să vină. Dar ce trebuie ca să știi tu tot? Pune-mă cum n-atât. Bă, dar chirolul, trebuie să-i fă cumnate. Dragul meu, ți-o minte? Dragul, cumnată! Cumnată, cumnățică! Cumnățică! Cumnățica mea! Bă, n-am tras, nu, n-am tras! Nu, mă, nu, n-am tras. Mama, asta. Și eu eram tot pe așteptat.
mișcă, tata. Hai, hai să le dăm pe alea. Alea. Nu faceți pană. Nu fac pană, că am mai dat pe acolo. Da, bă. Haideți, fraților, că mergem acum la Drago pe stradă, dăm o rampă și revenim de acolo. A revenit de aici de la David, cum am scos rampa și urmează să dăm câteva dropuri și să începem. Bun! Mamă, direct în bură. Adu și tu casca, bă! Uite, da chiar, bă. Noi am pus și fără petroaie. Da, mergem și până. Erau pe aici, da? Uite, unul în spate. Nu contează, mă. Mersi, mă, Iulie, mă. Iulie, te duci la magazin? Ce urât. Hai, vii? Dai cu noi? Stai, Drago, că-i dau eu al doilea. Hai, dă-i. Bă, cât am sărit! Ăsta vezi că e și mișto de short, dar nu a filmat nimeni. Bă, vinul ăla să ridică. Păi acum a ridicat mai mult! Bă, dar de mai desumflu. Bă! Cum îi făcea atunci lui Ciucurel? Trebuia să desfăși? În strânsă. Bă, Gabiță! Hai, bă, vină cu a. Ia, filmează aici, bă. Ia. Mă. Da, deci cam asta e. Da, ridici. Ce-mi face? Garanție. Degeaba. Fața. Da, mă, schimbă tata roata. Ce ți-a schimbat-o ție? Nu. Așa tu. Trebuie să vină garanția, că și la mine pe față. Trebuie să schimb asta, să câte o din asta. Spița? Nu, toată asta, cu tot cu schimbătă. Nu! Vreo 5 milioane. 5 milioane, una, 10 milioane amândouă. Că pe aia de ce? A, da, stai. Nu vezi cum face, nu auzi cum se aude, că Ia stai, e spart butucul în ele. Și a mea face tot la fel. E spart butucul, mă. Da, nu cred că e spart. Uite aici, ori îi cumpăr niște bile din alea pentru butuc. Uite, e spart. Trebuie să vină Dar garanția. e bicicletă. Da. Da, mai dă-i, mă, ce drept. Atât? Hai, mai dăm o dată. Da, mă, frumos, dă o reac până așa. Juri, ea este casă. Dă-i facă, ia eu mai bine. Da, asta ia, știi, vii după noi când cădeam, știi? Știi, mă, ia, știi? Și când zic, bă, nu asta, aici. Drept, bă. Drept, bă, ești prost. Hai, dă-mi să nu fac. Hai, Gabi, să dai și tu. Nu, domnule, că e frică. Tu ai zis că nu-l dai. Bă, Drago, îi dau eu ultimul ca să vă filmez. Stai! Bă, filmez cum ai filmat atunci, până aterizezi jos un pic. Îți zic, Dar vreți să eu îi dau ultimul, bă, ca să vă prind. Bă. Stai, că zic eu când să dai. Pornește, hai. Da, mă, Pornește, bă! nici eu n-a ridicat de foame. Nici. bă, Gabi, dar te duci în cap, bă. Eu? Da. Și Kevin. Da, Nu mai dau. iar trebuie din toate. Te mai dai? Deci și la mine pe față. Mă, Drago, era să intru direct în ăla, mă ducea un bot. Stau așa cu asta, cum... Hai, dă-i.
face ca să mă duc. Îi mai dăm? Mai dai? Hai, mai dăm o dată. Mai încet, acum văd că am dat de roată. Bă, mie nu-i de frică că m-am obișnuit, da. Păi da, mie niciodată. Mamă, bă! Trebuia să fie mai mult avânt. Bă, trebuie să ridici. Păi n-a ridicat. Păi și mie, la toată lumea să zic. La toate bicicletele. Până să găsesc o Dă drumul, bă! Bornele. Pa, Iulică. Știu cu ai mici. Ce-i făcut, mă? Ăla-i de pe lângă. Gata, a renunțat. Era și i-am pus o bornă. Mie mi-e să nu dea vina pe Păi mine. amândouă. Mie mi-e să nu dea vina pe Bă, mine. da, zici că te frică de... Rip roata din spate și cu de dragul. față, că și asta e tot la fel. A, s-a mai ținut. Mai Hai, ține ține, nu mai ține. Ha, păi mai dăm sau nu? Păi hai, nu mai dăm ce. Închidem aici? Ha? Închidem aici. Păi, dacă vrei mai dai, dacă vrei să fie mai lung. Hai să mai dăm. Păi, dai. Păi eu singur. Mai zice, că mie mi-e pe roată. Dă-mi să ia și tu cadul, te rog. Telefon? Al tău. Că nu poți sta peste tine, că Am tras, mă, acum, mai puțin mai tare. M-am tras puțin mai tare, mă. Dar trebuie mai mult. Și eu. Ce mai dăm, bă? acum ultima săritură. Bun, rău! Lasă-ne mai bine acum. Acum am simțit că roata de spate. Și cam atât a fost, fraților. Dacă vreți un canal, Dacă vreți, atât a fost, fraților, pe ziua de astăzi. Dați voi acolo un like, un subscribe. Like, subscribe, share, maxim, Vă maxim. pun aici și canalul lui David. Și ne revedem cu următorul vlog. Pa!